Săptămâna asta, tehnologia parcă a apăsat accelerația la podea. Da, clar. Pare că laboratoarele de cercetare din toată lumea au decis pur și simplu să lanseze totul deodată. Astăzi ne asumăm o misiune destul de ambițioasă în această explorare aprofundată. Avem pe masă un munte de inovații tehnologice dintr-o singură săptămână, sintetizate, excelent. Scopul nostru? Să extragem esența. Exact, să înțelegem cum schimbă ele regulile jocului. Vorbim despre 21 de lansări majore, de la editare video care înțelege fizica de bază, până la roboți capabili de efort susținut și lumi virtuale generate doar din mișcările mâinilor. Păi, ce mi se pare absolut fascinant aici nu este doar volumul imens de știri. E o tendință clară. Viteza cu care părăsim zona asta a experimentelor teoretice, Încât? vedem cum tehnologii extrem de complexe sunt acum comprimate și optimizate pentru a funcționa direct pe laptopuri obișnuite. Practic, asistăm la o democratizare fără precedent a puterii de calcul. Să desfacem puțin firul în patru cu prima inovație, pentru că dă tonul la întregii discuții. Este un sistem numit VBVR, adică Very Big Video Reasoning Suite. La prima vedere, ai zice că e doar un alt generator video bazat pe acel model open source, UMU 2.2. Doar că face ceva mult mai profund. Dan, dacă îi dai o imagine plină de text și îi cer să încercuiască gen singurul caracter chinezesc de acolo, el nu doar generează o imagine statică, creează un scurt clip în care vedem efectiv cum acel caracter este încercuit. Și aici e schimbarea de paradigmă. Până acum, modelele video doar halucinau niște pixeli care arătau bine împreună. Sistemul ăsta, în schimb, posedă raționament spațial și logic. Analiza arată cum sistemul găsește traseul unui punct galben, adună alte puncte de pe ecran și se oprește fix într-o celulă roșie. Ba chiar rezolvă probleme de fizică a fluidelor. Asta m-a uimit și pe mine faza cu nivelul apei în vase comunicante. Și datele sunt incredibile. Pe leaderboard-urile care testează raționamentul vizual a obținut 68,5%. Ceea ce e uriaș. Ca să punem asta în perspectivă pentru cei care ne urmăresc, un gigant precum Sora 2 abia trece de 50% la aceleași teste. Iar faptul că instrumentul vine complet open source, cu un set masiv de date de 310 GB în spate, oferă o platformă de lansare uriașă. Exact. Iar această înțelegere spațială ne duce direct către a doua inovație majoră, din domeniul modelării 3D. Se numește TTLRM. Un acronim complet bizar. Da, parcă lipsesc litere esențiale din el, dar tehnologia rezolvă o problemă istorică. Cum transformi poze obișnuite, 2D, într-un model tridimensional impecabil, fără artefacte vizuale? Am văzut demonstrația cu acel templu recreat 3D. Claritatea este ireală. Pur și simplu, se pot distinge firele subțiri de cablu, textura materialelor textile agățate pe pereți. E o diferență uriașă față de metoda veche. Te referi la 3DGS? Exact, 3DGS, care de multe ori lăsa un fel de ceață ciudată sau un zgomot vizual, așa ca un fum, în jurul obiectelor complexe. Cum reușește modelul nou să curețe atât de bine detaliile? Secretul stă în tehnica de test time training. Modelele clasice sunt antrenate pe un set de date uriaș și apoi sunt lăsate să ghicească. Acesta folosește ceva ce se numește greutăți rapide, fast weights. Adică se adaptează pe loc. Fix asta face. Rețeaua neurală are capacitatea de a se reantrena direct pe setul specific de fotografii pe care îl oferi în acel moment. Așa elimină acel fum digital și reține doar geometria pură a spațiului. Wow! Iar dacă TTLRM aduce claritate extremă în geometria spațială, Dream ID Omni de la ByteDance face ceva similar, dar pentru video generativ cu persoane. Asta chiar ridică o întrebare importantă despre viitorul media. Îți dai seama, primești un prompt de text, o imagine de referință cu chipul cuiva și fișierul audio cu vocea persoanei. Rezultatul e un clip în care buzele se sincronizează perfect cu intonația. Exemplele din surse cu vocile lui Anne Hathaway și Will Smith par extrase direct din filme.
Avantajul competitiv major al lui Dream ID Omni față de soluții ca OV sau Phantom este flexibilitatea asta, echilibrează perfect vizualul cu audio. Și ByteDance promite lansarea variantei open source în martie. Deci nivelul ăsta de calitate va deveni standard în industrie, nu doar un lux pentru studiouri. Absolut. Să schimbăm puțin registrul spre matematică pură. Aici a apărut Quiver Arrow, un model specializat exclusiv pe grafică vectorială, pe format SVG. Care aur curat pentru designeri, pentru că poate fi scalat la infinit fără să piardă calitate. Promptul dat acestui AI a fost destul de abstract, ceva de genul o pisică predând matematică la o tablă. Și ce e cu adevărat interesant este abordarea. Modelele uriașe generale încearcă să facă de toate, dar de obicei eșuează când e vorba de o structură matematică rigidă cum cere un fișier SVG. Corect. Quiver Arrow desenează secvențial. Generarea nu e o simplă ștampilă de pixel, ci o scriere ordonată a ecuațiilor care formează pisica și tabla. Este o victorie a modelelor mici și specializate, mai ales că oferă 20 de generări gratuite. De la ecuații matematice trecem la generarea de lumi virtuale întregi. Proiectul Solaris ia universul jocului Minecraft și face ceva complet neașteptat. Generează gameplay sintetic. Dar nu doar o singură perspectivă. Generează video din perspectiva a 2 jucători simultan, în același mediu, interacționând între ei. Și asta fără ca jocul real să ruleze undeva în fundal. AI-ul pur și simplu visează lumea din ambele unghiuri. Dacă legăm asta de imaginea de ansamblu, miza nu-i deloc industria de gaming aici. Este un pas enorm pentru robotică și sisteme multi-agent. Pentru a ajunge la performanța asta s-au folosit peste 6,32 milioane de cadre. Și o tehnică numită self-forcing, nu? Da, care obligă sistemul să mențină consecvența pe termen lung. Gândește-te, înainte să lași 2 roboți fizici să coopereze ca să mută o canaplea într-o casă reală, ai nevoie de un AI capabil să simuleze perspective complet diferite în aceeași lume fizică. Asta are sens. Și această nevoie de precizie vizuală ne aduce la o inovație spectaculoasă în editarea video, VideoMT. Se bazează pe o arhitectură Vision Transformer, care normal e pentru poze statice. Dar acum e aplicată pe video pentru segmentare. Exact. Sistemul decupează oi dintr-o turmă, alege anumite zebre care aleargă rapid într-un grup, izolează scule dintr-un cadru aglomerat, totul la nivel de pixel. Trucul tehnic aici este propagarea interogărilor. În loc să analizeze fiecare cadru de la zero, modelul reutilizează informația din cadrul anterior și o corelează cu noul context. Ceea ce îl face incredibil de rapid. Zboară prin materialul video la 160 de cadre pe secundă. E de 5 până la 10 ori mai rapid decât metodele vechi. Perite. E o singură imagine cu câteva litere sau doar o descriere, gen vreau un font vintage, puțin zgomotos și cu detalii drăguțe? Și îți generează tot alfabetul. Contururi vectoriale perfecte. Aici se vede cum un model dedicat umilește complet platformele generaliste. Dacă îi cer lui GPT-5, Gemini sau Claude să facă asta, eșuează lamentabil. Lamentabil, da. Weglifer a devenit practic peste noapte standardul absolut open source în domeniul tipografiei generate de inteligență artificială. Bun, am discutat mult despre software, dar trecerea către hardware e locul unde lucrurile devin palpabile. Câinele robot Unitree Go-To a atras atenția săptămâna asta. Nu doar că arată bine, dar aleargă pe teren accidentat cu 5 metri pe secundă fără să se dezechilibreze. Și performanța de laborator e una, dar implementarea în viața reală e cu totul altceva. Acest robot are certificare IP54, deci funcționează fără probleme în ploaia torențială. Da, am văzut că e foarte robust. Poate susține în spate o greutate utilă de 105 kg. Nu mai e o jucărie, e un echipament tactic real, pregătit pentru misiuni de căutare și salvare. Din aceeași categorie grea face parte și Agibot G2, este un robot umanoid, dar construit pe roți, orientat spre lucrul în fabrici. Are 26 de grade de libertate în întregul corp și alte 19 exclusiv în mâini. Ceea ce îl diferențiază însă este creierul său. Un chip NVIDIA Jetson T5000 care livrează peste 2000 de teraflops. O putere de calcul enormă. Care îi permite să manevreze componente electronice fragile cu precizie submilimetrică. Mai mult, folosește baterii de tip hot swap care pot fi schimbate din mers. Deci robotul poate opera neîntrerupt 24 din 7.
Incredibil. Acum, trecând de la productivitatea din fabrici la cea din birouri, aici s-a atins un nivel de confort pur și simplu magic. Aici devine cu adevărat interesant. Gamma, platforma pentru generarea automată de prezentări, funcționează acum nativ direct în cloud. Fără niciun copy-paste? Fără. Dacă ai nevoie de o prezentare despre atracții turistice din Thailanda, o ceri în chat și documentul vizual se generează pe loc. Și ecosistemul din spate e genial. Poate extrage informații în timp real din bazele de date, din Gmail, Google Drive, GitHub sau sisteme CRM precum HubSpot. Îi ceri datele de vânzări de luna asta și îți face prezentarea instant. Să trecem puțin în zona audio, pentru că și aici viteza a spart barierele. Lavasaror e un utilitar nou care curăță vocile de zgomotul de fond la o claritate perfectă. Cifrele sunt fabuloase aici. Pe un GPU curăță sunetul de 5.000 de ori mai rapid decât timpul real. Și chiar și pe un procesor simplu de laptop e de 60 de ori mai rapid. Și detaliu critic, modelul are doar 50 de megabytes. Deci îl poți rula local pe telefon. Exact. Fără să trimiți date în cloud, transformi orice înregistrare mediocră într-una de studio. La capitolul optimizări masive, trebuie să discutăm despre Alibaba și Qwen 3.5, un model open source care stă umăr la umăr cu GPT-5.2. Aici avem democratizare pură. Echipa Unsloth a lansat o versiune cuantizată de 27 de miliarde de parametri, care ocupă doar 10 GB pe hard disk și are nevoie de doar 12 GB de memorie VRAM. Adică merge pe un PC de gaming normal de acasă. O putere analitică ce, acum câțiva ani, costa milioane de dolari. Uite, tot spre eficientizare merge și Nvidia cu proiectul EgoScale în robotică. Roboții nu mai sunt programați manual pentru fiecare unghi al brațului. Învață analizând videoclipuri filmate din perspectivă POV. La persoana întâi. Exact. Se uită la oameni care împăturesc haine sau manevrează seringi. Au integrat 20.000 de ore de astfel de înregistrări. Folosesc un detector de mâini corelat cu instrucțiuni text. Rezultatul e un model arhitectural numit Vision Language Action. Traduce ce vede și aude direct în comenzi motorii. Complexitatea asta aduce totuși problema memoriei. Într-o sarcină lungă, AI-ul uită instrucțiunile inițiale. Da. Dar Sakana AI a venit cu doctul Lora și textul Lora. O soluție super elegantă. Nu-i mai trimiți un document imens de fiecare dată. Iei un document și îl comprimi într-o mică rețea neurală personalizată, un fișier LoRa. E ca și cum i-ai conecta un stick USB direct în memorie. Preia contextul fără să piardă viteză și extrage și informația vizuală fără modele complexe de imagine. Genial! Rămânând în zona vizuală, avem Physic Edit. Bazat pe Qwen Image Edit 2.5, instrumentul ăsta face modificări coerente fizic. Au testat cu un pahar cu apă în care pui un pai. Și a calculat pe loc refracția corectă a luminii. Bate clar metode mai vechi ca Nano-Banana. Știe să se prăbușească un castel de cărți, înțelege viscozitatea argilei ude, știe cum se topește termic untul într-o tigaie sau cum se degradează biologic o banană. Nu mai e doar manipulare de pixeli, e simulare fizică. Toate simulările astea par să convergă în Generated Reality, VR interactiv construit pe loc. Pui casca, dai din mâini, spui că vrei să te lupți cu un cavaler pe plajă și AI-ul generează video pe baza mișcărilor tale. Rulează destul de sacadat acum, doar vreo 11 cadre pe secundă, e la început. Dar potențialul este imens pentru lumi infinite generate dinamic. Iar pentru imersivitate totală ne trebuie sunet. MMHnet de la Sony generează sunet perfect sincronizat cu acțiunea dintr-un video pentru până la 5 minute. Dacă îl compari cu MM Audio, unde sunetul mingilor de ping-pong se desincroniza rapid, MMHnet e un salt uriaș. Folosește o abordare ierarhică, multimodală și arhitectura Mamba pentru coerență pe termen lung. Asta ne duce către cel mai empatic subiect, Sara, avatarul interactiv din realitatea virtuală. Demonstrația arată o conversație supernaturală despre un telescop stricat și un lift aglomerat. Vechile avatare tip MDM erau rigide. Sara se mișcă dinamic, are gesturi naturale. Reacționează fizic. Exact, ajustează contactul vizual în funcție de cum miști tu capul. E o iluzie perfectă a prezenței. Deci ce înseamnă de fapt toate astea? Când pui cap la cap modelarea și memoria,
Ajungi la instrumente ca Lore Web, editorul de la Nvidia, folosește 3 imagini. Una înainte, una după, care dă stilul, și magia țintă. Combină module LoRa pe loc și clonează perfect stilul, fie că vrei un stil Ghibli, o schiță arhitecturală sau un aspect de lut. A fost un volum enorm de inovații. Ca un gând de final provocator, când vedem că AI-ul are acum memorie pe termen lung prin LoRa și învață să acționeze fizic prin roboți ca Unitree și Agibot, unde tragem linia? Când încetează un simplu asistent digital să mai fie o unealtă și devine o entitate digitală cu o prezență continuă în realitatea noastră? E o invitație la reflexie până la următoarea noastră discuție.